Pace tuturor! Aș vrea să spun în acest mesaj despre un lucru care tot la fel este greșit înțeles. Din ce am văzut eu, din ce am experimentat eu și am văzut la alții. Și anume, mulți cred că dacă te smerești, este un, cum să zic, ca și cum ai coborî o treaptă. Poate înaintea oamenilor, dar nu înaintea lui Dumnezeu, pentru că înaintea lui Dumnezeu, în momentul când te smerești, de fapt, crești, urci pe următoarea treaptă și am să vă explic de ce. Când Apostolul Petru ne spune acolo în a doua epistolă, în primul capitol, de la versetul 5 la 10, puteți citi să vedeți, zice să unim cu credința fapta, cu fapta cunoștința și cu cunoștința înfrânarea. Da? Aici la înfrânare, că eu de multe ori am zis că în ce am mai făcut alte videouri sau chiar pe live-uri, am spus că mulți nu trec de pragul răbdării. Deci mulți nu trec de treapta răbdării, dar răbdarea urmează după înfrânare. Da? Înfrânare sau stăpânirea de sine, mai tradus. Și aici înțelegem, este treapta asta care, a virtuții acestea, să zic așa, care în momentul când o unești cu cunoștința, adică știi ceea ce faci, da? Ai crezut, ai făcut, știi ce ai făcut și atunci te oprești de la ce nu-i bine, da? Te oprești de la ce nu-i bine. Smerenia e una dintre ele, aici în categoria asta a înfrânării de sine, a înfrânării, a stăpânirii de sine, da? Nu te poți stăpâni dacă nu te înfrânezi, e clar. Deci, și aici atunci, treapta asta, când o treci, următoarea e răbdarea. Răbdarea va dovedi dacă într-adevăr te-ai smerit, ai putut să te înfrânezi de la anumite pofte, de la anumite ieșiri, apucături, eu știu, mânii și așa mai departe. Deci sunt o grămadă aici, în categoria asta sunt foarte multe, da? În stăpânirea de sine. Pur și simplu tu trebuie să te oprești de la lucrurile care știi că nu sunt bune, de la toate. Asta este înfrânarea, da? Și atunci când rabzi, adică dovedești celor care te văd în comportamentul tău, în ieșirile tale, văd lucrul acesta, zicem ăsta, un om care rabdă, nu mai e ce-a fost, nu mai e ce era înainte, acum se poate stăpâni, acum se poate... Deci ei văd răbdarea de fapt, ei nu văd doar stăpânirea, văd și răbdarea, că știi cum e, te vede odată, te vede de 2 ori, am crezut că e așa, dar următoarea zi te vede altfel, cât o dura? 3 zile, nu? 3 zile ca orice minune, cum zic mulți, da? O dura 3 zile să se oprească, să se înfrâneze, să nu mai se mânie, să nu se mai certe, să nu mai ăsta și după aia iară la fel. Deci, acolo va dovedi răbdarea, da? Deci, nu este o treaptă în jos, ci este o treaptă în sus. Credeți-mă ce vă spun, că așa spune și Apostolul Petru. Deci este bazat pe Scriptură, da? Smerenia. Să știți că eu am mai spus lucrul ăsta, diavolul un singur lucru nu poate face. Am auzit-o de la un frate foarte bătrân. El nu se poate azmeri. Adică, diavolul nu se poate zmeri. El, chiar dacă copiază multe lucruri, face, să zicem așa, un fel de copie a lucrurilor sfinte, că de-aia și spune că se preface într-un înger de lumină, pentru că el nu mai poate fi înger de lumină, a fost aruncat din isprăvnicia aceasta, da? Dar el știe cum trebuia să fie un înger de lumină. El știe cum trebuie să fie cântările, de exemplu, pentru că a fost maestru corului în cerul lui Dumnezeu, da? El știe cum trebuie să fie multe lucruri și atunci le copiază, le imită, ca să zic așa. Dar nu se poate stăpâni. Nu se poate stăpâni pentru că nu poate răbda. Și după aia, după răbdare, vine automat evlavia. De-aia spune și cere să fim evlavioși, spune cuvântul lui Dumnezeu prin apostoli. Pentru că evlavia asta înseamnă a fi împlinitor al cuvântului lui Dumnezeu. Tu nu poți să fii împlinitor al cuvântului lui Dumnezeu dacă nu te poți stăpâni, dacă nu te poți înfrâna și să rabzi, cât mai rab, Doamne, încă mai rabdă, că și el a răbdat pe cruce, da? Până la capăt, rabdă până la capăt, îndelungă răbdare. Cine n-are răbdare, să facă apel la îndelungă răbdare. Și atunci devii un om evlavios, atunci devii un împlinitor al cuvântului lui Dumnezeu. Și Dumnezeu să ne dea putere la toți, să ne dea înțelepciune, să ne mărească credința, ca să putem să ne putem smeri. Să ne putem smeri, pentru că cine se smerește la picioarele Domnului, să știți, și biruie lumea așa cum Domnul a biruit-o, El spune că ne dă har și ne înalță El. Nu trebuie să ne înălțăm noi, ne înalță El.
Nu, ea noastră este smerenia, da? Smerenia, umilința. Dumnezeu să ne ajute, fiți binecuvântați, sper să prindă bine și mesajul acesta celora care poate n-au înțeles încă cuvintele acestea. Nu mai vorbim mai departe, pentru că după împlinire, după Evlavie, după împlinirea cuvântului lui Dumnezeu, le veți găsi acolo, cum v-am spus la a doua Petru, veți vedea că este cu acestea să unești dragostea de frați și iubirea de oameni. Iubirea de oameni nu doar a celora care îți fac bine, ci a celora care îți fac rău. Să-i poți iubi și să poți să spui ca și Iisus, Domnul nostru, sau ca și Ștefan, iartă-i că nu știu ce fac, nu le ține în seamă acest păcat. Dumnezeu să vă ajute să fiți împlinitori ai cuvântului, iar apoi va veni și acea dragoste de frați adevărată, nu așa de pe buze, și după aia și iubirea de oameni. Fiți binecuvântați, eu mă opresc aici, o zi bună vă doresc tuturor și voi mai reveni cu alte mesaje pe curând. Pace!